și o să fac următorul lucru. Vreau să vă arăt ceva. În ziua de azi eu lucrez pe quadrante. Da? Asta deja cred că ați mai văzut și nu doar la mine. Primul quadrant, acesta, în cazul algoritmului pe care vreau astăzi să desenăm, sunt eu. Întrebare. Te rog. Cadranul ăsta îl facem direct pe pagina pe care urmează să desenăm? Quadrantul nu. Acum eu doar povestesc. Okay. Ca să vedeți. Da? Pur și simplu. Quadrantul 2, quadrantul 3, quadrantul 4. Dacă aici, în societate, sunt eu cu mine, aici este familia. Aici este societate. Și aici avem, practic, divinitatea, dacă îmi permiteți să folosesc acest cuvânt, credință, da? Divin. Și eu vreau ca astăzi să încercați să lucrați exact pe acest quadrant. Să îmi mulțumesc mie, să mulțumesc familiei mele, să mulțumesc societății, cei care tot ce ne-au adus, și divinității. Mai mult de atât, vă aduceți aminte că v-am spus cum că toate algoritme și modele, în principiu, în neurografică, ele se împart în două categorii, mari și late. Foaia verticală, așa este verticală, da? Sau orizontală. Asta este un aspect foarte important din punctul meu de vedere, pentru că în funcție de ceea ce lucrați, voi aveți posibilitate, de-a dreptul, iertați-mă gagici, pot să dau drumul și la înregistrare. Recording in progress. Așa, acum avem și înregistrarea. Ok. Ideea este în felul următor, că momentul în care noi avem un algoritm, mă repet, dar totodată încă o dată o să vă spun, întotdeauna când avem, cum este, spre exemplu, pe linia timpului, scorul. Da? Noi lucrăm pe linia timpului, deci noi practic programăm ceva în timp, din trecut în viitor. Dar sunt momente când eu vreau să cresc, da? Să cresc ceva. Vreau să cresc abundența, eu vreau să cresc starea mea de bine, vreau să cresc sănătatea, vreau să cresc ceva, da? Să cresc în carieră. Și atunci sunt algoritme care noi le lucrăm pe verticală. Cu toate că în 99% de cazuri, dau un procent la cei ce nu am văzut eu pe net, acest algoritm de recunoștință se lucrează pe orizontală, eu astăzi vă invit să lucrăm pe verticală. O să vedeți și de ce și o să îmi spuneți cam cum vă simțiți în legătură cu asta. Și așa cum noi am stabilit în quadrant, primul sunt eu. Acum puteți să luați și foile, creioanele, cariocele, cei ce considerați că aveți nevoie. Și primul lucru, eu vreau să găsesc acelea cercuri, pentru că cercul întotdeauna vine din quadrantul 1. Mai mult de atât, cercul este liniște, este armonia, deja cum știți, și tot ce este siguranță. Și asta este important. Eu pentru ce pot să mulțumesc? Și voi vă întrebați pe voi. Eu pun întrebările mie ca să puteți și voi să vă întrebați pe voi. Eu îmi mulțumesc că sunt sănătoasă. Că am grijă de mine, că sunt sănătoasă.
și tot ce fac pentru mine îmi aduce sănătatea. E loc de mai bine, clar. Asta e 100% întotdeauna. Eu îmi mulțumesc că sunt, cum zic eu, capoasă. Pentru că acest lucru mă ajută să trec prin mult. Îmi mulțumesc pentru optimismul meu pe care îl am și de care am mare grijă. În timp ce deja mi se face pielea de găină, mă scuzați. Nu știu pentru ce mulțumesc, dar eu vreau să pun cercul acesta pentru mine, aici, pentru veselie. Cu toate că unii zic că am umorul englezesc, totodată eu pot să râd. Bună dimineața, Anișoara, bună dimineața. Mă scuzați, nu, până acum nu am urmărit Acum puteți să și scrieți. Pentru ce aș putea să mai mulțumesc? Nu știu momentan, în secunda aceasta, despre ce este cercul acesta, dar voi ști. Este ceva aici. Acum, acestea sunt cercurile din primul quadrat. Eu mi-am mulțumit mie. Ce putem să facem? Putem să incorporăm, să facem linia neurografică în jurul fiecărui cerc. Prin asta facem obiectul pe care am desenat, bionic, ceea ce înseamnă că voi conștientiza practic ceea ce am spus, o să-l resimt în interiorul meu, în corpul meu, în emoțiile mele. Cum vă simțiți? Ați mulțumit suficient vouă pentru tot ce ați făcut în acest an, pentru tot ce ați realizat, v-ați depus eforturi. Mai sunt câteva zile. Azi, mâine și poi mâine. Mai sunt 3 zile divine. Eu pot să trec către quadrantul 2. Să mulțumesc familia. Și în primul rând, eu aici vreau să mulțumesc mamei mele pentru tot ce a făcut. Știți despre ce este cercul acesta? Eu îmi mulțumesc că m-am născut. Pur și simplu. Pentru că sunt. E un mare lucru. Nu toți ajung. Noi am ajuns și e super. Și mulțumesc lui mamă pentru asta. Bineînțeles, și lui tata. Mulțumesc fiicii mele pentru că a apărut exact atunci când trebuia. Mulțumesc partenerului meu de viață
care mă susține. Este foarte important pentru mine. Mulțumesc surorii mele și fratelui meu. M-au învățat foarte multe lucruri. Ei sunt mai mici și ei m-au învățat ce înseamnă să am grijă de alții în timp ce îmi vroiam eu să mă joc și să fac multe alte lucruri. Garantat, cei care au frați mai mici o să mă înțeleagă. Bunicilor mei, aici, Chiar dacă nu mai sunt în viață, da? chiar dacă nu mai sunt în viață. Corpul fizic, azi este, mâine nu este, dar noi oricum suntem și totul este în noi. Bunica mea, care m-a învățat să am credință. Eu am trăit copilăria pe vremuri când la noi nu aveai voie să te apropii de biserică. Știu că la voi nu era chiar așa, dar la noi puteai să, dacă te vedeau aproape de biserică, spuneau la școală și puteam o lună sau 2 luni să fim excluși din școală, drept pedeapsă. Și bunica la lumina sobei mă întreba, zice, tu, Xenia, dar tu cum crezi? Mai există și altceva dincolo de corpul ăsta fizic? Niciodată n-a pronunțat cuvântul Dumnezeu, dar de fiecare dată foarte, foarte frumos a vorbit și cumva mi-a format această credință în ceva extraordinar de dincolo. Ok. Suntem și purtători de genele lor și le mulțumesc foarte mult. Acum, societate. Tot ce se întâmplă în jurul meu, vin oameni extraordinari. Eu aici îi desenez. Nu prea mai mi-ajunge foaia, cum se observă. Eu aș putea, cred că nu mi-ajunge nici A0, foaia aia mare, pentru mulțumirea. Vreau să vă mulțumesc vouă tuturor și cei care sunteți astăzi și cei care vor desena în înregistrare. Eu am zis că pentru mine cel mai important lucru este să văd pe stradă încă un om zâmbind. Știți, în psihologie există o mimicrie, nu știu dacă știți ce înseamnă, să faci așa cum vezi. Și atunci când mergi pe stradă și vezi un om care nu prea zâmbește și îi zâmbești lui pur și simplu, el începe să zâmbească înapoi. În momentul acela i-ați dăruit practic o picătură de fericire. Și asta este un lucru foarte. Ador să fac acest lucru, nu intenționat, ci pentru că simt că pot. Pur și simplu. Și când îi vezi cum se uită așa ciudat, ce cu asta care zâmbește, e nebună? Dar tot zâmbește, tot se ridică buzele în sus. Foarte fain. Aha, se ridică în sus, aia e bună. Să mulțumesc din societatea tuturor oamenilor
și lui Pavel Piscarov inclusiv pentru tot ce au putut să facă și să organizeze. Ca să putem să lucrăm neurografică. Eu cu ani în urmă nici normal că n-am știut de neurografică și de fapt am dat de ea în momentul în care am căutat ceva în legătură cu geometrie sacră. Și am dat de desenele alea ciudate. Ui, zic, ce e asta? Stai așa, e drumul, îmi trebuie, eu aici, mie locul aici. Da? Și vreau să mulțumesc tuturor oamenilor de pe stradă care au zâmbit. Pur și simplu. Pentru că atunci când zâmbești cu ochii, practic, zâmbește sufletul tău prin tine. Pot să fac un cerc de anticipare tuturor oamenilor pe care îi voi cunoaște. Da, de ce nu? Adu-ți aminte că vorbeam de lărgirea prezentului? Totul este aici și acum. Dimensiunea timpului, din punct de vedere fizica cuantică în ziua de azi, ei spun un lucru, că de fapt noi suntem cei care generăm dimensiunea timpului. Adică sistemul nostru neuronal are niște celule specifice pentru a produce celulele de timp, Cronos și Chronos. Este foarte interesantă teorie care se dovedește să nu fie doar teorie, dar este abia la început. Cred că noi o știm de vreo 4-5 ani. Nu cunosc de cât timp a fost descoperită această chestie, dar timpul este o substanță relativă. Noi o resimțim, dar totodată o și producem. Pentru că pentru fiecare creier, timpul curge în felul lui. E o discuție foarte mare. Ok, și la mine a rămas al 4-lea quadrant. Și eu vreau să mulțumesc Tatălui Ceresc și Mamei Divine. Pentru că au făcut să fiu și eu, să fie și ei. Cercurile acestea garantat nu încap în foaia mea. Deloc. Tuturor îngerilor, maestrilor spirituali cu care venim și ne susțin și divinității. Vreau să mulțumesc tuturor spiritelor care ne învață lucruri și ne ajută să parcurgem lecțiile pe care, efectiv, noi am venit să învățăm când sufletele noastre, doar ei ne creează scenariile. Mulțumesc, divinitate, acea lumină, cel care face inspir și expir cuantic, dacă vreți. Ok. Și acum, dacă ați finalizat și voi, vă propun să faceți următorul lucru.
nu cred că este cazul, sau cum simțiți voi de fapt, începeți să faceți niște linii neurografice de jos în sus. Câte simțiți voi? Deja avem o multitudine de linii, da? Cineva o să zică, aoleu, Xenia, ce ai făcut? Că acum va trebui foarte mult să rotunjim. Nu e chiar așa. Pentru că dacă era un algoritm de aer, într-adevăr spuneam, dragilor, rotunjim tot, maxim posibil. În schimb, când este un algoritm pur pozitiv, el duce către armonie în sine. Așa cum este el, este foarte armonios. Putem să rotunjim fiecare chestie cât de cât, da? Fiecare spațiu pe care îl avem. E o liniște. Cum vă simțiți, dragilor? Foarte bine. Mulțumesc! Mulțumesc că răspundeți, că am zis că v-am pierdut. Pe mine m-a luat cu frig peștile spinării. Aha! Ok. Ce crezi că poate să însemne asta pentru tine? Este un disconfort? La ce cerc ai simțit? Să plâng de recunoștință. Ok. Se întâmplă. Adică, Acum dau și eu de acasă. N-ați văzut și voi în scor că eu eram la sfârșit. mi se pare că astea toate le știm și eu le știu și le uit. Așa este. Știți, una din chestii și în funcționalități fundamentale al creierului este să ne atragă atenția asupra lucrurilor care sunt în neregulă. Și pentru că el, în principiu, la el task-ul principal este care? Să mă țină în viață. Și atunci zice, eu nu cheltui energie să văd floricele și alte lucruri. Nu mă interesează chestia aceea. Pe mine mă interesează în primul și în primul rând să te văd că ești ok, să fii în siguranță, punct. Ce mă interesează pe mine? Dezvoltare, emoții pozitive. Astea sunt prostii din punctul lui de vedere. Dar pentru suflet, el din asta trăiește, el din asta se hrănește, el din asta crește. Când noi avem serotonină și dopamină și simțim, practic, fericire și bucurie, aia este calitatea sufletului. Noi dăm înapoi, noi consumăm foarte multă energie. Mă iertați acum, dar și pe emoția de furie. De unde credeți că luăm noi energie pentru a putea manifesta atâta? Tot din substanța noastră sufletească. Păi fii responsabil pentru ce cheltui energia sufletului tău. Pentru că energia sufletului tău este energie divinității. Nu știu, așa văd eu lucrurile. Asta este părerea mea personală și subiectivă. Fiecare are dreptul să simtă așa cum consideră, dar atunci când îți dai seama că nu te mai simți confortabil, întreabă-te de ce. Poate că drumul nu este al tău. Poate că creierul nu ți-a dat o soluție bună. Pavel Piscarev, acum câțiva ani când am făcut eu
cursurile adică școală de instructor, facultatea de instructor de neurografică, el spunea următoarea chestie. Avea el o problemă cu ăștia care gândesc doar pozitiv. Și zicea, păi ce fac aia? Aia nu văd, pur și simplu tu stai și te gândești pozitiv. Dar negativul, totul trebuie să fie în echilibru. Dar cel mai sănătos din punctul meu de vedere creier este cel care îți dă toată poziția, toată situația practic, da? De la bine la nu prea bine, după care ai dreptul să alegi. Îți cunoști, da, dacă nu fac lucrul acesta, mi se va întâmpla asta și asta. Nu o să fie prea bine. Dar totodată, în momentul în care eu fac lucrul acesta și zic, da, dar eu nu vreau, că eu vreau să dorm, eu vreau să stau să văd. Foarte bine, este alegerea ta asumată și tu niciodată nu o să te cerți pe tine pentru faptul că n-ai făcut, pentru că ai făcut o alegere. Și în asta este important să recunoști și să te respecti, să-ți respecti alegerea. Este un lucru foarte important și foarte frumos. Momentul în care ai recunoștință pentru tine și îți asumi, practic, ceea ce alegi, este extraordinar. Pentru că în momentul acela nu se creează hormonii de distrugere. Începe regenerarea, pentru că el vede, adică organismul simte că are pentru ce să se regenereze. Cei care au pierdut speranța pentru viață și îi vezi pe stradă că sunt cu capul aplecat, ochii sunt pe jumătate stinși, nu este vorba că la ei s-a întâmplat ceva extraordinar de grav, ci pentru că ei nu văd partea pozitivă, partea frumoasă. Vă invit să vă gândiți la particica aceasta și fiecare eveniment în viață pe care ați trăit, chiar în decursul acestui an, să găsiți în orice lucru ceva bun. Pentru că este, nu există. Noi trăim în dualitate. Da? Asta este dimensiunea noastră, duală. Și nu am venit degeaba. Sufletul când a ales reîncarnarea, el a ales pentru că. Și în felul acesta, vedeți ce puteți să extrageți cel mai bun din aceste momente. Și asta merită pur și simplu să duceți în anul următor. Foarte multă recunoștință și eu vă bucur. Mai rotunjesc un pic, că îmi place, doar pentru că îmi place. Când creezi armonia pe foaie, pe hârtie, o creezi și în interiorul tău. Și vă invit să simțiți. Întrebați-vă, ce simt acum în corpul fizic? Ce emoție am? Unde este poziționată această emoție? Algoritmul respectiv poate fi lucrat foarte bine pentru a depista, practic, ceea ce nu ne dăm voie să simțim. Spre exemplu, dacă a trăit cineva, dacă cineva a zis, ce te râzi atâta? Da, ce râzi ca greblă? Spre exemplu.
Eu norocul meu că în 2016-2017, când am făcut Academia de Metafizică, dirigintă, draga mea de Mogdi, dirigintă, zice, Xenia, tu trebuie să râzi. Te rog frumos, când intri în clasă, tu ai voie să râzi, că eu tot încercam, că am un râs atât de molipsitor și mi se părea întotdeauna că nu este la locul lui. El zice, tu râde, te rog frumos, tu trebuie să râzi. Până la lacrimi râdeam în clasă. Ok. Cei care au terminat și au armonia pe foaie în desen, puteți să luați culorile. Mai am un pic. Voi cum stați? La mine mai e mult de Mai am rotunjit. mult? Simt Aha, să rotunjesc. Am multe linii și aha, ok. mă și Foarte. relaxez când le rotunjesc. Mhm. Cred că până la urmă, Am și eu o întrebare. Pot vă rog. să mulțumesc pentru animăluțe, de exemplu pisicuțe, căței, Da, care i-am? bineînțeles. Dacă Da? eu mulțumesc spiritelor, de ce să nu mulțumesc să mulțumiți animalelor? Oh, cum să nu? Aveți și Și dumneavoastră dreptate. am mulțumit la toate spiritele naturii. Da, păi și eu despre ce? Da. Vedeți, dacă simțiți, spre exemplu, când lucrați la un anumit cerc, da? Poate că cumva undeva în interior a rămas dintr-o prostie, dintr-o greșeală, o supărare pe care voi nici măcar nu conștientizați în interiorul vostru și simțiți cercul pentru mamă, pentru tată, pentru cineva din familie sau din societate. Simțiți așa o, să zicem, nici nu vă dați seama cel mai probabil de că este o supărare, dar întrebați-vă, este o jenă mai degrabă, puteți pur și simplu să vă notați acum pe o foaie și să lucrați cu un algoritm de aer. Pentru că înseamnă că undeva în interiorul vostru, în corpul vostru s-a fixat acel spasm și sunt niște neuroni care țin. Este un gestalt deschis și este bine când aveți posibilitatea și cu metodele pe care le cunoașteți, cazul în care este altceva decât neurografică, să vă rezolvați acest lucru. Că este vorba de sănătatea voastră, că fiecare mușchi sau un organ și dacă doar un milimetru din acel organ este în spasm, se află în spasm, acolo nu curge sângele, celulele acelea nu primesc suficientă mâncărică, limfa nu poate să curăță toxine de acolo. Și după ce noi ne întrebăm, oare de ce m-am îmbolnăvit? Dar de ce mă doare acolo? Pentru că ai uitat să ierți. Pur și simplu, subconștientul nu-ți returnează ceva. Mi-aduc aminte, foarte interesant a fost momentul, tot la metafizică, profesoara îmi zice, tu trebuie să-l ierți pe tata. Eu mă uitam la ea, zic, eu îl ador pe tata. Maxim.
Nici nu pot să-mi imaginez că aș putea eu ceva să reproșez lui tata. Îl iubesc așa cum este el și pe mama la fel. Zice, băi, zice, nu știu, așa mi-a venit mie, zice femeia. Și peste 2-3 zile mă sună tata și zice, tu, eu vreau să te rog ceva. Zice, te rog frumos, iartă-mă pentru aia și aia. Nu mi-a venit să cred. Eu nici n-am știut că tatăl meu a vorbit, la un moment dat mi-a plăcut de un băiat și tatăl meu a considerat că el este nepotrivit pentru mine. Și s-a dus și a vorbit cu el și băiatul ăla a dispărut din vizor. Ca idee. Dar eu n-am știut că s-a întâmplat chestia aceasta, dar undeva în interior că am simțit, parcă m-a eliberat. Am zis, deci nu pentru că eu eram, cu mine ceva era în neregulă, ci pentru că tata a considerat și tata s-a dus, a vorbit cu acel băiat și el pur și simplu, din momentul acela mă ignora. Am un tată mare, cât munte. Garantat nu vroia acel băiat să aibă treabă cu el. Așa că, cum se spune, unde dai și unde crapă, pe ideea aceasta, vă spun sincer, nici nu știi, de fapt, ce înseamnă această iertare uneori. Tu nu o simți față de om, dar noi iertăm evenimente, momente. Acum este în psihologie că este un pattern, un gestalt, o întâmplare. Eu mai am un picuț totuși. Nu mă pot nici eu opri din rotunjit. Foarte interesant. Vă mulțumesc din suflet pentru idee, pentru faptul că ați venit astăzi. Este extraordinar. Ok. Xenia, la toate trebuie la final să facem acele linii de forță? Nu. Nu. Deci, ok. Nu. De ce? Pentru că practic ele oricum sunt legate. Una din regulile din neurografică, ce este foarte important, posibil că o să vedeți, totul este legat. Totul este legat și în momentul în care, și dacă tragi, spre exemplu, uite, bună idee, iau eu și o carioca și deja de pe acum o să trag 2 linii al câmpului, liniile de forță. Așa cum simt. Spre exemplu, nu știu dacă o să mai apară sau nu, dar eu așa le văd. De jos în sus. Și da, este destul de important să vă simțiți pe voi, pentru că tot ce lucrați este de fapt schimbarea în interiorul vostru și în momentul în care voi depistați ce simțiți, adică sunteți atenți la voi, în momentul acela se fixează acea schimbare. Și terapeuții, coachii care lucrează cu neurografica, ei tot cam asta caută să obțină, să resimțiți schimbarea, pentru că în momentul acela creierul fixează, creează sistemul nou neuronal care ajută să luați altfel de decizii față de cum a fost înainte și atunci se schimbă lucrurile în viață. Eu aș putea să trec la colorare. Astăzi cred că o să-mi iau
acestea. Nu înseamnă că... Dar îmi plac. Anul trecut moșul mi-a adus aceste creioane și în glumă a zis: ai voie să desenezi doar de sărbători cu el. Fain. Și am desenat doar de sărbători, de-aia sunt întregi. Bineînțeles, lucrez cu culorile intuitiv, că nu este un algoritm strategic. Aici mergem după simțuri. Vă spun de pe acum, figura de fixare poate să fie, dacă o simțiți, o găsiți. Eu una aici nu mă grăbesc să găsesc figura de fixare, pentru că eu vreau întâi să încarc cu curcubeu, așa le spun eu la arhetipare, da? Când lucrez cu culorile, de fapt introduc curcubeu în viața mea. Unii algoritmul acesta zic bule, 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 bule. Din desenul Nemo. Cum vă simțiți? Sunteți ok? Cei care sunteți la curs, ne vedem diseară, știți, da? Eu va trebui să ies. Da, sigur. Cei cu care ne vedem la cursul de stăpânul banilor specialist, ne vedem diseară, da? Pregătiți întrebările. Și azi o să fie o seară foarte interesantă. De fapt, e o zi minunată. Ea deja a început foarte, foarte frumos. Nu știu cum pentru voi, dar pentru mine, da. Eu încep să mă simt foarte relaxată și bucuroasă. Mă bucur, mă bucur.
Nu uitați să respirați. E un moment foarte important. Pentru că când ne ia valul de emoții, de multe ori se instalează acel moment de frozen pulmonar, adică zice organismul, aoleu, tu cheltui atâta energie ca acum ca să folosești atâta materie primă, da? Și uităm să respirăm. Ia să punem un pic de bucurie. Ziceți-mi și mie, pentru fiecare, bucuria, cuvântul, senzația, simptomul, bucuria, ce culoare reprezintă? Eu sunt din Constanța. Pentru mine bucuria e soarele de pe malul mării. Aha. Și atunci, dacă tu te uiți la creioanele tale sau la carioci colorate, care pentru tine simți tu că care este culoarea? Ceva mai între galben și oranj, dar mai spre Aha. oranj. Culoarea piersică, nu? Așa aș zice. Seamănă? Iar și că are și un pic de roșu, nu știu, nu cred. Aha, ai dreptate. La Fără noi roșu. Ăla Auzi, roșu e în august, este deranjant, e prea mult foc. ai dreptate. Acum, ideea este că și ce fel de piersică este, asta este o dată, unde crește, că Bine, una noi, coaptă atunci. așa, că la noi nu apucă să se coacă, da? Deci ca să nu ne înțelegem greșit, că la Brașov uh, vin oameni se instalează la Brașov din partea sudică, pun în grădini, pun piersici și așteaptă să se facă, dar nu prea. La noi nu prea. Da. Moi nu reușesc să termin. Ia uite ce am făcut. Ce fain! Foarte frumos! Foarte frumos, dar nu e nicio problemă că o să termin când o să simți. Deci Asta sunt poate atât să de introdusă în procesul acesta de recunoștință că nu mai ajung foarte. la culori. Foarte frumos. Și eu mă simt foarte up, sus, așa. Știți, îmi vine să zâmbesc în permanență. Astăzi eu vreau. Mamă, ce frumoasă e culoarea. De ce aproape nici n-am lucrat-o? Splendidă. Ok. Totuși, ce am spus eu la primul curs adică la prima întâlnire de Ikigai, că am stat și m-am gândit, Doamne Dumnezeule, cum am putut eu să spun așa ceva săptămânal? Apoi
Să știți, dragii mei, cred că o să ne vedem săptămânal. Bine, eu o să vin săptămânal cu cât o... Mie să-mi dați idei. Xenia, vrem să desenăm nu știu ce. Și eu o să mă gândesc cum pot să vă prezint acest lucru, ce putem să desenăm. Și noi o să desenăm. O să aleg o zi. Înțeleg perfect că adică dimineața, nu toți pot. Dinainte cer scuză dacă pentru cineva nu este posibil, dar voi o să aveți posibilitatea să vedeți în înregistrare. Și poate o să fie o zi când sunteți mai liberi și o să puteți să și lucrați chiar cu noi, live. Și mă gândesc în momentul de față, doar așa la nivel de idee vă spun, eu cred că o să fie o zi de joi sau de miercuri în care o să lucrăm aici, în grupul deschis, ca să știți. Da. Acest granat e foarte interesant. Eu mai am câteva. Mă uit și eu acum la ecran și îmi place ce văd. Dar voi, Wow! abia aștept să văd și lucrările voastre. Sunt atât de faine, atâta bucurie îmi aduc când văd desenele oamenilor. Nici nu puteți să vă închipuiți. Sună ciudat, poate, dar vă spun ce simt eu. Da, noi deja lucrăm de o oră și trebuie să recunosc că mă gândeam să nu vă țin foarte mult, dar totodată parcă nici n-aș sparge gașca. Să mai stăm un pic în acest câmp. Uite, asta e piersica. Tu de asta ziceai. Dar nu, cred că e ceva cu așa ceva. A? Cu cel de sus mai degrabă. Ăsta. Ăsta. Aha. Uite, pe ăsta l-am dat. Și știi ce e interesant? Este exact acel cerc de fericire și bucurie și recunoștința celor care au venit. Aici ești și tu. Mulțumesc! Îți mulțumesc. Bineînțeles că și eu la desenul meu o să mai lucrez. Mai rotunjez unde simt. Mai pun culori. Și dacă nu vă supără, postez și eu desenul în grup. Păi așteptam și pe celelalte. Uite, să știi că este o idee.
Doar că Pavel Piscariu zicea că acum nu că... Influențează, nu? Cum? Poate să mă influențeze. Nu, oricum influențăm. Oricum influențăm. Nu despre asta este vorba. Este vorba de faptul că cumva să nu intimidezi cumva, pentru că, știi, adică să nu creezi complexul că trebuie să fie așa și la mine iese altfel. Mai ales la începători, știi? Dar ai dreptate, până la urmei, dacă spui omului că, dragule, eu desenez de ani de zile și tu vei desena și poate chiar mai bine. Eu am colegi care desenează mai fain, estetic, decât Pavel Piscariov. Adică cel care a adus această tehnică, a creat această tehnică. Și este foarte interesant, dar cred că o să postez și eu. Da, eu cred că esența neurograficii este să înțelegem că nu facem operă de artă. Să ne iubim pe noi, să ne Adică îndreptăm aprecierea. creierul meu nu poate fi identic cu al tău sau al celorlalte N-ai doamne. nicio șansă. Așa Nicio că de ce șansă. pot să mă ghidez după principii, dar Nu, e... apropo, eu încă n-am dat de codul culorilor. Da. Deci, Ok. nu știu unde este, cred că mai am un singur video din utilizator de urmărit, dar nu am găsit codul culorilor. Este la un moment dat, dar nu codul culorilor, este vorba de explicația din Neurocolor. Neurocolor. Da, Da? Și n-am ajuns, oricum, o să caut. da, mai mă uit și eu, că eu așa mi-aduc aminte, pentru că ideea este că, da, acolo este foarte puțin, știi, pentru că algoritmul de Neurocolor este un dita mai algoritm, știi? Ăla o să-l am, stai să văd eu Neurocolor, când o am eu, mi-am proiectat compoziția Neurocolor 2, asta este, stai așa, deci 2, ianuarie, februarie, martie, aprilie, prin aprilie, Neurocolor. Ok. Ca idee, pentru că sunt per total 9 algoritme de neurografică și care fiecare în spate are o bază foarte mare și nu poți așa în două cuvinte să spui, știi, și să le lucrăm separat. Fiecare are partea lui, eu mai am o grămadă de descris, de explicat. Eu vreau să zic că, într-adevăr, culorile pe care le pun sunt fix fără știință. Păi, total zici instinctuale. tu, pentru că tu zici că sunt fără știință, dar sunt cu foarte multă știință, pentru că subconștientul tău știe. Da, Bagă-l deci și el în nu seamă. conștient, în sensul că nu Dar nu conștient. conștient. Da, da. Ok. No. Deci, să ne apucăm de colorat. Vă apucați de colorat. Sigur. Eu vreau aici un verde. Nu. Mai pun și eu câteva culori.
Acum puteți să-mi puneți întrebări, vă rog frumos, dragilor, pentru că încheiem imediat. O să puteți să, în liniște, nu o să vă mai bat la cap, să finalizați lucrările, să vă simțiți pe voi și bucurie și fericire în interiorul vostru. Pentru că acum, după ce finalizați în mod special această lucrare, acest algoritm, în interiorul vostru o să simțiți în mod normal foarte multă energie. Asta este și motivul pentru care eu am ales inclusiv ziua să fie de dimineață, că dacă desenăm seara mai petreceam ceva timp împreună. Dacă aveți întrebări. Nimeni nu are. Ok. Atunci, eu finalizez recording. Recording stopped. Ok.